Pentru că am văzut că nu dă scânteie și am scos bujiile, hai să vă arăt un lucru. Bujia pe cilindrul stâng este afumată, deci am mers cu mult mai multă benzină pe cilindrul acesta. Nu vă luați că este udă pentru că nu a dat scânteie până acum. Iar pe cilindrul drept, bujia este lucrată diferit. Uscată, mult mai uscată, deci asta înseamnă că nici nu-i vine benzină pe cilindrul drept și în funcționare același simptom. Dacă și bujia aceasta era udă, am fi avut o cantitate de benzină băgată pe admisie similară, însă vedem că este uscată și cum este lucrată în timp, practic motocicleta a mers mai mult într-un cilindru. Pe lângă asta are scurgeri foarte mari de ulei la garnitura de capac de axe cu came. El a reclamat inițial că ar avea probleme cu încărcarea și la alt serviciu unde a fost, i s-a spus că are de înlocuit statorul. După ce am discutat cu clientul, de fapt mi-a spus că o baterie îl ține cam un sezon, deci practic motocicleta ar încărca, dar în momentul în care merge cu ea și se încălzește, începe să se oprească și pornește numai după ce se răcește. Acum, ca să verificăm și partea de încărcare, în primul rând trebuie să constatăm de ce nu are scânteie. Pot fi bobinele, poate fi senzorul de vibrochen, poate fi calculatorul, pot fi mai multe cauze. Iar o astfel de constatare trebuie făcută cu foarte mare atenție pentru că piesele de înlocuit nu sunt ieftine. O bobină nu e ieftină, calculatorul nu este ieftin. Deci trebuie să fim 100% siguri când dăm un astfel de verdict. Nu se poate să o luăm prin încercare și să ghicim, practic să înlocuim piesă după piesă ca să ghicim de fapt unde este problema. Bineînțeles că poate fi și o problemă de cablaj, vreun fir de comandă de la calculator la bobine întrerupt. Dacă te-ai uitat până la final, presupun că ți-a plăcut conținutul. Pentru a putea face în continuare videoclipuri ca acesta sau chiar mai detaliate, am nevoie de ajutorul tău. Va trebui să intri pe pagina de YouTube Amotrax Service și să apeși butonul subscribe. Pentru a fi la curent cu ultimele postări, apasă pe clopoțel. Iar acum apasă All. Și nu uita, o apreciere sau distribuire a oricărui videoclip ne ajută. Dacă ai urmat toți acești pași, eu îți mulțumesc.